S-a dus la Sfântul Părinte Arsenie mai multe femei din aceeași localitate. Și niciuna nu voia să spună păsul ca să nu știe tot satul ce are. Și toate tăceau. Părintele a spus: dacă nu mă întrebați, eu nu vă zic nimica. Că știa care e problema la fiecare cu darul care îl avea, dar voia să ne folosim noi care auzim. Și una, după mult timp de tăcere, a spart piața și a zis: părinte, eu vă spun cazul meu, am un singur copil și mă chinuie ca 10 copii. Și părinte răspunde: de ce ne fac necazuri copiii? De ce se întâmplă ce se întâmplă? Ne creează iad. Și orice ai zice, orice ai face, nu se îndreaptă. Și a zis părintele: pentru cel care n-ați vrut să lasă vină în lume și a fost avortat, te chinuie ăsta, că avea plan Dumnezeu să-l facă Sfântul Familiei și al neamului. Și tu te-ai opus la planul lui Dumnezeu. Și atât trebuie să rabzi. Alta o sta cât o sta, dar s-o călca pe ea și a zis: părinte, eu am un copil care mă face de rușine, avem o stare materială foarte bună, putem să-i oferim tot ce-i trebuie, dar ce vede cu mâna, ia cu mâna, fură, ne face de rușine. Și răspunde părintele: când erai cu cel în pântece, ce vedea ochii, nu lăsa mâna. S-a pus pe cetea hoției din pântecele mamei. Alta: părinte, copilul meu de micuț îi place cu alcoolul, dar la copil trebuie duce, ăsta așa îi. S-a zămislit la beție, s-a pus pe cetea beției din pântecele mamei. E un iad să trăiești cu un om care are această patimă înrădăcinată. Cine prește și are de ăștia, înțelege mai bine. Alta: părinte, un singur copil am și mi-a murit și la vârstă nu mai pot să am copii. Ți l-a luat Dumnezeu că e un înger, că e nevinovat. Ca dacă mai trăia, după ce vedea între voi vrajbă, ceartă, dezbinare, el imită, că copilul nu face ce îi se zice, face ce vede și ce aude. Și atât ți-l-a luat Dumnezeu, ca să nu ia Satana mai târziu. Iată exemplul lău din familie, și care îl dă atâția părinți că le pun la dispoziție mobilul și televizorul și ore întregi. Copii pe clasa 6, îmi spunea cineva, copilul meu, ora 2 noaptea se uită la pornografie. Nici nu mai învață tineretul mult, nici nu lucrează nimic, că-s dependență. Și părinții îți devină. Ca să nu fie de vină asta, sunt niște soluții. Că orice câte ai ocupat să le duci, mere la școală și împrumută de la ei, de acolo, ce-i rău.